Este 15 septembrie, am ajuns la 2 mai. Pare să fie prima zi de toamnă. Căutăm rulota 11. Mă, că nu-s numerotată. 10. Ai văzut? A, 10, 11, uite acum. Și Andrei? Nu știu, te uiți tu? Aici stăm noi. Mulțumesc. Nu mai vreau. Nici nu avem găleată. Avem și găleată. El zice nici nu avem găleată. Nu avem găleată. Rulota 11, singura rulotă cu 2 paturi duble. Acolo la restaurant. E curat. Baia e afară. Și frigider, aragaz. Cine ăla și facem Waiting for you. Ce bune sunt smochinele de mai. E dulce? 2 mai. Hai, bă, zi. Maiuță, dar cât faptul! E bună, nu? Așa zicea. E bun. Ioi!
Hai să-ți arăt castelul nostru. Tati, și apa asta ieși din pământ. Și apa asta ieși din pământ. Știi? Apa asta ieși din pământ. Acolo am ajuns, nu am săpat noi adânc și am ajuns la apă. Aici e podul, se merge pe el, se coboară pe trepte și se intră în castel. Zi tu, Arthur. La regele hipopotam. Da. Prima să prinde cum zice micul wolf. Așa zice Andrei. Micul wolf. Micul wolf. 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 Stăm într-o rulotă cu 2 paturi duble. Costă 245 de lei pe noapte. Și a fost tare bine. Ne-au omorât țânțarii, deci aici nu e de venit fără ceva împotriva țânțarilor. Noi am pus rezervă din aceea lichidă în priză și a fost bine. Cred că mai revenim, dar vom încerca o rulotă orientată direct spre mare. Iar marea e cea mai frumoasă în septembrie. Vase nu sunt deloc, așa că dacă vă hotărâți să veniți, trebuie să vă aduceți cu voi ce aveți nevoie. Și noi ne-am adus și așternuturi. Pentru că ești mai confortabil să știi că dormi în așternuturile tale. Asta dacă sunteți sensibili la ideea asta, pentru că altfel ele păreau curate. Iar baia e afară, duș, chiuvetă, WC-ul curat, într-o cămăruță de lemn construită lângă rulotă. Baia din rulotă e dezactivată și la fel și frigiderul. Astea sunt baruri foarte mari, bate vântul tare de tot. Dar așa arată plaja în luna septembrie, nici un șezlong, nici o umbrelă. Este aproape o minune că mai există așa ceva la mare în România astăzi. Este superb. Sunt cam 25 de grade la ora 8 dimineața, pe data de 17 septembrie. Restaurante aici, în perioada asta, nu sunt foarte multe deschise. La Margot, la Micul Golf, unde am mâncat noi și unde acceptă și card de vacanță. Și la Petea. Andrei tot strigă și pe ei. Cum a fost la mare? E bine. Eu vreau.